Eu până am găsit băieți care am acum. Eu nu sunt pe dar chiar în halul ăla. Băteam o mână. Eu tot iau mână, nu știu. 37. Hai, du-o. Le faci și pe sub apă. Am fost cu 2 minute acasă. Nici nu e o afacere, bă, e o afacere pentru plăcerea mea. Pentru el e foarte bine. Da. Deci normal să facă cum ar fi pacientul. Aia. Bravo. Aia. Ce va cupăteza ta, tată? Da. Își va trezi unii că Hai, Dorine, nu fugi. Dorine, unde tot tragi? Pleci așa fără... Păi nu plec, dar să aibă lumina la băiat, sau? Gata? Hai, hai, vă știu, doamne. Acolo. Cap. Uite ce sfumat, ce frumos. Nu-au picat de sol. Stai aici ca lumea merge pe bășă. Uite ce oglinzi frumos. Ande. Haide. Gata? Da. Curat. Ce te vreau? Hai, uite-te la... Am frumosă. Da? Da. Uite ce. Lua. Hai, nu. Păi, nu. Hai să dai mâncare la toamnă. Am un nivou de asta. Când e căldura mai mare, când e așa, Am Dumnezeu. Să-l bag în baltă? dar nu te proastă. E de un an? Nu știu mai doar, 32 de bani. Păi luăm ăla din capul de dincolo. Bun. Hai, Interesăm, da, da. Unde e apa mai mică. Ce mă băia domnul? Da. Acolo până la mare, așa, da, sărat. În apă. Da, da, și în apă, da. Pentru plancton. Adică dacă el are plancton în apă, nu se slăbește. Că nu rămâne de bine, are de nu chiar de sus, să nu vărsați, că după aia se lovește, după aia nu știu de la ce moare. Ok? Nu, că i-am dat să nu atingă de mal. Bine, dar dacă vărsați de la 2 metri, Dar nu știu cum vor merge jos. plecați.
Nu se galbenă fier, nu? Adică este din năsucă. Putem alege. Da. Florini, specii. Aici primăvara deja mai mult asta. Da. La consum. Acum chiar și-o venit și-o venit asta mai de apă de grădini. Calculăm cel care de la creștere merge, cel care merg la dar mai mare, să se duce. De unde vine? Cum? Asta e aici? E un oltul. Sunt așa mari, nu? Aoleu, ce zice? Zona de 30 de kg. Și câți bani ar putea să le iau? 33. Și cât ar putea să iau? 30 de kg. De 30. Hai, Elie. Să nu le ia în cazul, să nu spun. Oamenii care au bani și băi și ăștia de competiție, de ăștia care cumpără. Nu mai duce și în altă parte, nu aici. Cocicu. Păi ce vrei să fac? Dorime, că n-am fără 2 mâini. Ia Dorine, ia. Și vine direct în baltă și să stele. Că ăsta e al nostru, mă. Bun, ajunge, Să mă nu dau. mai pune. Ajunge. Hai, E Dorine. 7 jumate. Hai să stele, nu? L-am încărcat mai lângă magazin după aia. Mă bă, șef, acum știu de unde, prețul ai de concurs, transport de concurs, băieți faini suntem, facem treabă bună pe urmă, să vezi. Noi avem și pe timp de vară. Eu fac chiar, dau drumul la consum, fac bazinele pe stradă și atunci o să tot am... Să păstrezi măcar vreo 12 zile. Da, da. Vreo 10 km pe la. Păi, cel puțin 3 aluminiu pe umbrate 4. Am văzut pe avem un magazin mare în Satul Mare de 85 de metri pătrați, am și acum permanent 6-7 feluri de specii. Așa. Și se umblă la noi și se cumpără 33.
Hai, Ilie. Se cumpără pește. Hai, Ilie. Pentru că contează. Normal. Asta, dacă ai strânge o cantitate la ei, a scuzi după ei. Înțelegi? Da. Asta scoate de acolo. Ce fac eu? Pune-l acolo. După asta el, ce să faci cu el? Îl bagi într-o pungă și îl mănânci, ce dragă să faci cu el. Dar nu să-l bagi înapoi în dubă să plece cu el. Pune-te aici jos. Are Pune-l. viața în spate, Dorine. Pune-l frumos acolo, care sunt morți, care... Nu, ai, mă. Bălie, Ilie. Haideți, luați ăsta de aici. Hai, Ilie. Oh, my God.